Jumătatea lunii august va fi o perioadă încărcată de semnificație pentru comunitatea armeană din Suceava. Împlinirea a 500 de ani de existență a mănăstirii Adormirea Maicii Domnului, numită și Hagi Kadar, este prilej pentru mai multe manifestări dedicate culturii și tradițiilor armene. Prima dintre acestea este expoziția organizată la Muzeul de Istorie, care cuprinde documente și obiecte datând de la începutul epocii medievale, care întregesc istoria micii comunități armene din Suceava. Particip în calitate de persoana care am fost strâns legată de comunitatea armeană. Soțul meu provenea dintr-o familie de armeni, soacra mea era dintr-o familie veche de armeni de Botoșani, se chema Misir. Ei nu mai există astăzi, iar eu, în amintirea lor, am rămas strâns legată de mica comunitate armeană din Suceava. Existența comunității armene în Moldova este timpurie. Istoricii spun că armenii s-au stabilit aici încă dinaintea formării statului. Cercetătorul Hagop Diololian Siruni a afirmat că armenii au venit pe teritoriul Moldovei în urma unor emigrări masive din capitala Armeniei, după ce aceasta a fost ocupată și jefuită de perși în anul 1064. Istoria ei se întinde mult în timp. Cercetători români, cum este Nicolae Iorga, dar și cercetători armeni, cum este Siruni, spun despre armeni că au venit în Moldova și implicit în Suceava înainte de formarea statului medieval. Astfel că, având o istorie de mai bine de 6 secole în Suceava, comunitatea armeană și-a pus amprenta prin felul de a se organiza, prin biserica armeană și asupra comunității locale românești. Prin ce se deosebește biserica armeană de biserica ortodoxă română? Ce este specific? Este vorba de o dispută teologică care a început în jurul anului 1400 și în anul 400, pardon, și a culminat în anul 451, când armenii nu au recunoscut Conciliul de la Calcedon. Este vorba de dispute strict de ordin teologic, destul de greu de înțeles pentru o persoană mai puțin avizată, dar în urma acestei dispute, Biserica Armeană a avut drumul ei bine definit în cadrul creștinătății mondiale, să spunem așa. Expoziția se va încheia pe 20 august.